ti ținți minuti chimăție. Vă năzem să vedem teatra de Gornamala. Și camba de Gornamala, coace la Papacotă, la Papavisti. Cu Tomahim, haide. Haide. Aici este calea, ți ne ducem, de joc. Cum anturăm, că la tine se poate să flamă. Tora știi ceva de istoria Nijopului? Când e faptă, când e așa, când e așa? Da, are legendi mari din Nijopul. Prostii, Colcuia. Dumitești. Dar apoi dați une legende că ți tu Napoli, când e sfează sau seismolul. De acolo se sculară România, era și tu Napoli, vinerea oameni. Era veche acolo, era... Neapoli. Trecum pe lângă ei, e. Aia este proții oameni vine tu Nijopului. Dar apoi când vine... Nu mină mână așeți. Țăniu Ghini, important să în Ghini, alții nu poți să filisești ceva. Când vine de apoi rămânii sărcăceani, când vine oații, năși prostii ți-o luară limba ghițească, sărcăceani. Năși erai tot cu oii lăi. Și zăsără Neropoli. Multă apă. Ațaia sunt legendele, sunt 3 legende din Nijopului. După când vine sărghii, de 18 ani, Nijepolje. Ațaia este câmp apus. Când mutrești din sus, vezi ăla, munții Carascaitini, suvestini, muntele de Pelistera. Ațaia este altă, cât țineți tu... Târnova și Magarova. Nu. Ați au calia si tu Târnova Magarova. Nes Pelistera ațaia. Tu në 1900 anu ți-o fesere tu soni grăpsere turțeni, Nijopul avea 3.000 de bănători, Târnova Magarova avea 9.000 de bănători, Moloviști avea 4.000 de bănători, Copeș avea 4.000 de bănători. Tu 12 ani, tu protul polim de Balcane, să răspândire, naicama să răspândire, tu în 13 ani, tu 14 ani, tu protul polim. Ăstum să ne Nijopul de scolară toți și de 3.000 de bănători, storară mai uță 1.000 de bănători, ți alanță fuzire câte tu a rămas to grecu și sărbii, tu rămânii, tu americanii. Aoații băneamul tre, mas leai tolatini, tiponimele din Nijopului. Valeai Cianti, familia Cianti, familia Marco, Ianota, Vilenza, Zicu, familia de Caracotani, de Munduladani. Ațai noi s-am de păpânia noștri. 16 ani. Când era polimul, când vine revulgarii, Nijopul, jumătate era ștersă. Târnova Magarova era bombardată tot. Se scovară pleiadă de oameni, de intelectuali. Târnova era protă scolie armânească de Dimitri Atanasi. De apoi o băgară Dimitri Atanasescu. Ce să zicem, ația este, frate, veritate. Politic. Am avea sculii pe limba armânească. Nu putea să că nu era. Și Nijopul avea sculii pe limba armânească. Am avea și pe limba îngrețească. Și eram împrățați. Asta este veritatea, nu are ții. Sculia tăia care se vezi oații, că ți avea un contract anamisa de Patriarhia de Constantinopol cu Amiria ale porta, duțească porta ți era, mare care aiutăna sau oația de vale. Oația este vale, este aiutăna. Iți este mileti ortodoxă, creștinească. Va să scrii pe limba grățească. Ți este mileti muslimană, va să scrii încă pe arabi. Știoi. Avea mașună, ceva că ne avea 3.000 de oi, nu avea mult. Am un Ianota avea 7.000 de oi. Le avea altul muntele de Lacul cel Mare, este. Și avea Ianota, Marcu, Vilenza,
Doga, familia Doga. Eram... Nu se și încoară lumea cu Găleceanu, domn Doga. Are Și cu Stanța. Ia. Doga. Unde ei fost sponsor la film. Și... Doga Nicu. Ave și Nicu Doga are što sta. Da oace da poja najma mare katastrofa li Nijopole fu 60 anul când svesere a este sinurli titu când zasi libertati. Cafe on iusa do chiaști că țari libertatea coce să ducă. Tora to este oare are în sus de 300 jinghiți de fumei do Australie din Nijopole. Poți din spastora ună să faci o analiză câți oameni ar... Este asta de nou, așa, câți oameni fuțiră din Nijopole. Asta e o tragedie mare. Aici să zicem Piatra Țamara, Șcămba Țamara. Ați de acolo? Ați Șcămba Țamara, este. Acolo să acolo. Acolo să cuscri, nu putem să... Vrea 3 zări. Pare aproape. Oace cuscri, țăcăsali, Șcămbilițe sunt... Aoace ați scuria. Ca cuscri. Este 16 anul mași biserica și sculia ți-a rămase. Ața este casa mea, ți o fapt. Și sculia este care în viață, Tora? Vărnuca, nu are și cui asta este? Au stat-o, cui? Aici este casa Ce mea. nu luați voi, rămâne aici. O avem luat. Ce Să neagă ficiorii în viață. Ori nu are ficior, bre, frate. Nu are ficiorul. Nu înjură. Trebuie casele de chiatră țimușată, nu trebuie țimușată. Aici ale teteșini. Ale teteșini casa ți-au mare. Filmează-o, frate. Filmezi. Aici este mare ale teteșina. Aici este... Toți zăți anul când sveaseră zadrugeli, când sveaseră cohoze la țau, ia se-au ale teteșini. Ale tetichii sor. Sora ale tetichii Avea casa țau. Ați de cu mare? Așa-ți. O vede aici casă, este casă de chiatră. arhinești. Nu trebuie să casă de chiatră. Câte se izmoare trecută este casă. Nu câți uniți unul. Vrei să ne zem tot în sus, mă vă proto la chiatra al Machiului Dadi. La chiatra al Machiului Dadi, care este papa meu. Machiului Dadi. Ăla o lași cadrul? Tu spusești alitete? Nu ajungi acasă de atunci, tot la mame. Nu ajungi la mamă. Tot vă nizem acasă. Și am venit toți din America. Ia iese casă, ia se. Nepoatele mele, tot iasă de chiatră. Aici iasă de chiatră. Vezi casă? Nu trebuie așa este țimușat. Nu bănează vorbe. Nu bănează vorbe, frate. Și acuri se dă-ți. Băi, nicucirea, mă, nu să rămoațe nicucirii. Cu sărină în doilea nu este. Dreptul cu sărină nu este. Așa-ți? Așa-ți, ia. Doar aici vor. Ți casă, mușat. Dar ce-ți brăși, bă? Vreau. Haide-le, țimușuteață, casă. Bună ziua, peței! Tura vă vedem sorme cu stranda și vă fuzim în drept. Ai băgat un film. Pune pe tisi facultatea. Pune pe tisi facultatea, mi-am vileam cu 300 roșii. Une roșii și une la aia avea, de paia lui Dadi, că apoi avea și mama să ia câte 4 te cadă Nu viață. era oaie, era vinită. Vinite! Ai nu să tu lunai și ce seara mai înțeți. Eu vă și dem, oameni, oameni. Alo, și dăm o oață. Bine, vezi că iau chiatra, bine, stai. Oachi Mujopole. Cafei, duce amară cu... Și aia este Șcămba Țamara. Vă aveți tiharau, vă aveți? Ce putem voi? Adu că tu în răchia, lasă un cafea. Geaba vă ți era vinerea tu Macedoniei. Trebuie să faci. Ține-mi o adus în mine văsutor. Vino sudor și vino subeu. Una casă, Himde. Una casă, Himde. Avem mari... Cade și în față ceva. Mari vreme cu Toma. Ai debutat-me pe sină vetă, Reiana. Maria Brejana
frățească trandafilă, Breiana na chiameru, trandafilă, Jbezelio, ce-o bagă no malalo. Haideți, Ei, avea și cărți era și Veselosli, Vrămusteni, Prisosli, Cipani, Sărmâneasli, tuța țări. Adică 16 de pulcări era. Tățați soarele de Virgină, ți era. Cu 16 Cu 6, bravo. Asta nu știam. Mă, cum nu? Aceea este veritate. Nu știam asta. Aia este 16 de fulcări. Vigni jopole ca sus aflătura. E, frate, mă, mute. De lihira. Ama oții este antica, oții, mute. Răzătina ale armânami este epigramul de sale Macedonia. Macedonia este vechea patridă al României. Și nu poate să o lănțească alți. Și Alexandru Marele, ți zic că ți este Megalo Alexandru, a noastră va golemiot veliciot. Alexandru, că era tu 19 de ani, că nu aplucheară tu Athina la Olimpiadă și zăsără Grecia atinianii, zăsără ochi aftosine cu Tsovlahos, că ți tatăl sau Filip al Alexandru era de aici era zău cu călcanii. N-avea călcani și ne zăia tot în apical. Și năs ne zăia și aceea îi zăsă... Vlach Șchiop. Zăsă... Acolo ești cu Vlach Șchiop. Ei, cu Tsovlahos. Ochii nu aplucheară. Alexandru, că era zascal Aristotel, înțelegești? Și zăsă, mine zăsă nu țu vă vă calc pe voi. Haide! Ce stai? Mine zăsă vă vă calc pe voi. Și cum vin? Ce stai, fete? Ce stai, fete, riero, ce stai, fete, calevale. Aștevale, că-s mineru, aștevale, riero, aștevale, să-i mineru. Cât-se fete sunt tinețele, Cât-se fete, riero, cât-se fete sunt tineri. Că ne-am gionili tuțenile, Că ne-am gionili, riero, că ne-am gionili tuțenile. Ți-vai dai tăsul locule, ți-vai dai, riero, ți-vai dai castul oducu. Paia tot de la dada, Paia tut, riero, paia tut de la dada. și sfinducea de la baba, Și sfindu